pasiunea și performanțele sale puse în slujba societății l-au propus în rândul nominalizaților la cea de-a 6-a ediție a campaniei 10 oameni de valoare pentru Constanța. Spiritul său de echipă și buna capacitate de comunicare le-a obținut pe parcursul anilor ca urmare a experienței de șef de compartiment și de director general. Petre Gheorghe are o activitate politică deosebită în cadrul Uniunii Naționale pentru Progresul României, fiind președintele organizației din Năvodari. Consideră că în politică este nevoie de un suflu proaspăt, de competențe și de entuziasm. De aceea, România are nevoie de un nou proiect de țară, de o versiune pentru secolul 21.